Bună seara! Onorată instanță a Curții Constituționale. Numele meu este Cojana Maria și mă adresez domnilor voastre în calitate de mamă, o mamă creștină îngrijorată de soarta țării și de viitorul copiilor acestei țări. Aceste așa zise legi ale justiției, dezbătute și aprobate pe repede înainte, votate în sistem hibrid, un fel de nu mă duc la muncă, dar le vom merge, sunt o bătaie de joc la adresa supremației Constituției, la adresa independenței justiției. Această coaliție PSD, PNL, UDMR practic urmărește suminarea legii fundamentale a statului român. Acești demnitari fără demnitate atacă în plin suveranitatea națională, suveranitate care aparține poporului român. Onorată instanță, vă rog să nu uitați de jurământul făcut la investirea în funcție și vă solicit să vă exercitați profesia cu onoare și devotament. Constituția îmi dă dreptul și nu doar dreptul, ci mă obligă să-mi apăr țara și asta voi face. Și asta ar trebui să facă toți cetățenii României. Transmit mesajul meu în versuri, drept provocare tuturor mamelor care au datoria să-și apere comoara cea mai de preț și nu în ultimul rând demnitarilor nedemni care au uitat că pământul pe care calcă este îmbibat, mustește, de sângele eroilor care s-au jertfit pentru România independentă și suverană. Apărăm Constituția, apărăm suveranitatea României. Așa să ne ajute Dumnezeu!